Bună, dragilor! Astăzi vreau să vă arăt cum realizez întreținere doar din poligen. Ok. Mai întâi voi ridica și împinge cuticula. Iar apoi voi îndepărta materialul de pe unghie cu ajutorul unei pile electrice. Eu folosesc acest capăt. Este foarte important atunci când realizăm întreținerea să nu ținem capătul de freză într-un loc pe unghie. Totdeauna trebuie să îl plimbăm din loc în loc. Voi îndepărta în jur de 80% din materialul cel vechi de pe suprafața totală a unghiei. Unde a crescut unghia naturală, nu vom da cu pila electrică absolut deloc, deci dăm doar unde avem material pe unghie. Vom deprăfui bine. Cu acest capăt de freză voi ridica cuticula . Cu instrumentul pentru ridicarea cuticulelor mai ridicăm încă o dată, verificăm dacă au mai rămas reziduri sub cuticulă. Cu această forfătuță de la Stalex vom tăia cuticula. Iar acum vom da formă unghiei cu o pilă. Vom pili suprafața unghiei. Iar unde a crescut unghia naturală, adică în această zonă, vom lua doar luciul de pe unghie, nu insistăm foarte mult. Și verificăm să nu mai avem nicio zonă lucioasă pe unghia naturală. Acum voi aplica primer fără acid. Și îl voi lăsa să se usuce la aer pentru 90 de secunde. Acum aplic un strat subțire de Ultra Bond pe toată suprafața unghiei. Mișcările sunt de patinare, deoarece vreau ca acest Ultra Bond să intre în porii unghiei. Și voi usca în lampă pentru 60 de secunde. Pentru a lucra cu poligel avem nevoie de o spatulă, o pensulă pentru acril și un recipient în care să adăugăm cleaner. Eu de regulă folosesc
capacul de la sticla de cleaner. Ok, cu spatula vom lua o biluță de poligel. Să iau puțin mai mult. Această biluță o vom răsturna pe unghie. Pensula o vom băga în recipientul în care am pus cleaner și vom începe să apăsăm ușor pe poligel. Se lucrează extrem de rapid cu poligelul. În zona cuticulei ne ducem ușor, punem o cantitate mică. Ideea e să nu apăsăm foarte tare pe el. Noi putem să ne modelăm unghia cum dorim. Aici am niște bule, le-am spart. Am pus o cantitate un pic cam mare, nu este problemă, voi mai lua un pic. Întotdeauna trebuie să băgăm pensula în cleaner, deci eu practic mă folosesc de baza pensulei, nu de vârf. Și voi sca în lampă pentru 60 de secunde. Uitați cât de bine arată. Ador să lucrez cu poligel, deoarece acesta nu curge, nu alunecă în cuticulă și îl modelez după bunul plac. Pot să realizez și apexul din el, nu știu, mi se pare că se lucrează extrem de rapid. Ok, așteptăm să se usuce unghiuța, apoi voi degresa și voi pili foarte puțin, că nu avem mult de pilit. Acum voi degresa. Și voi pili, nu avem foarte mult de pilit, pentru că nu am pus mult material și unghia a ieșit cum trebuie. Deprăfuim bine, bine, bine. Cu un șervețel umed voi șterge surplusul de praf.
După ce am terminat de pilit, voi aplica finish-ul. Acum voi aplica câteva cristale Swarovski cu rubber base. Și voi sca în lampă LED pentru 60 de secunde. Unghiuța mea este gata. Sper să vă fie acest clip de ajutor. Ne revedem data viitoare. Nu uitați să dați un like și un coment. Să-mi spuneți ce părere ați avut despre acest clip. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag.